La Muzeul Unirii din Iași a avut loc astăzi lansarea volumului Creștinul în cetate, semnat de Adrian Papahagi. Lucrarea face parte din cea mai nouă colecție a editurii Doxologia, denumită Eseu, în cadrul căreia au mai publicat Mihail Neamțu și Teodor Baconski. Editura Doxologia a Mitropoliei Moldovei și Bucovinei a lansat la Iași volumul Creștinul în cetate, scris de Adrian Papahagi. Evenimentul a avut loc la Muzeul Unirii în prezența teologului Radu Preda și autorului Adrian Papahagi, care a ținut o prelegere despre volum. Știm bine că împărăția lui Hristos nu este din lumea aceasta și graba, hămeseala uneori chiar a acestei lumi, nu este așezarea noastră în lume și privirea noastră care este ancorată în eshata, în cele de din urmă, în cele de dincolo de lume și în cele din urmă în imitația lui Hristos. Noi suntem în altă logică, dar în același timp suntem cetățeni, dar ne ducem la vot. Suntem chemați uneori să votăm sau alteori chiar să decidem în cetate. Ori există tot mai mult ispita în România de astăzi și în lumea de astăzi de a se surghiuni creștinismul din cetate, de a se spune, domne, fii creștin, dar la tine acasă, da? Nu ne interesează pe noi credința, dar du-te și roagă-te la tine, poartă-ți cu tine credința, dar când vin în societate, ești cetățean. Nu se poate așa ceva. Suntem plenar creștini și în cetate. De îndată ce punem piciorul în cetate, suntem zoa politică. Cartea Creștinul în cetate poate fi comandată și online de pe site-ul editura-doxologia.ro.